Vreau să vedem cum arată acest bruxism și care sunt cauzele lui principale. Noaptea noi dormim și nu suntem conștienți, însă mușchii aceștia din vari cauze lucrează. Avem mușchiul temporal și mușchiul maseter care se încordează și astfel vedem cum dinții noștri parcă mestecă ceva în gol. Sunt două cauze, să zic, principale pentru care acest lucru se poate întâmpla. Primul set de cauze ține de lucruri psihoemoționale, adică un stres major, emoții, furie sau lipsa unei odihne calitative face ca acești mușchi să lucreze. A doua cauză este alinierea greșită sau o scurtare a mandibulei. Dacă mandibula noastră este scurtă și mandibula nu reușește să se dezvolte și este scurtată, este în spate, creierul încearcă să se adapteze și să o aducă în față și atunci apare acest bruxism nocturn.